felul fiecăruia dintre noi dictează felul în care ne atingem obiectivele pe care ne le setăm. Salut, bine ai venit la un nou episod din seria De vorbă cu tine la o cafea. Episodul de astăzi o să fie puțin mai special pentru că vreau să răspund la o întrebare pe care am primit-o din partea unui membru al comunității Totul Simplu. Alex mă întreabă în felul următor: cât crezi că are pondere în performanța profesională și personală chiar credința și toată treaba spirituală? Contextul de unde a venit întrebarea este din două situații. Una, are un antreprenor nu mic, a zis că succesul companiei se datorează lui Dumnezeu și chiar avea notat în birou nimic fără Dumnezeu, iar a doua este cu o doamnă cu care am stat de vorbă înainte să primească răspunsul la o investigație radiologică. Iar atunci când medicul a zis că este ok, răspunsul a fost: asta este Sfânta Parascheva, care m-a ajutat și m-a păzit. În continuare, spune: eu merg pe principiul că lucrurile în viață le faci cu mâna ta în proporție de 90%. Mi-e cam greu să mă aliniez cu ideea asta că o entitate îți decide reușitele, eșecurile și restul. În încheiere spune: dar e oare fezabilă varianta? Adică dacă te rogi mult să fie cum vrei, începi să vezi lucrurile în direcția dorită sau îți programezi subconștientul să lucreze în direcția aia? O întrebare foarte bună și trebuie să recunosc că răspunsul nu poate să fie atât de simplu pe cât aș fi dorit eu, dar o să încerc să simplific cât mai mult conceptul meu despre materializare și despre atingerea obiectivelor, că până la urmă, atât în prima situație cât și într-a doua, era vorba despre niște obiective pe care oamenii și le setează. Prima variantă atingea subiectul prosperitate, iar cea de-a doua făcea referire despre sănătate, că până la urmă sunt cele două obiective pe care cred că ne le dorim cu toții: prosperitate și sănătate. Am să încep discuția de astăzi plecând de la legea atracției. Oricare dintre noi cred că ne-am dorit să putem să vorbim frumos cu entitatea supremă, indiferent cum vrei să o numești tu. Ca o scurtă paranteză, nu vreau să fac religie și politică pe acest canal, așa că o să mă raportez la o entitate supremă care poate să acopere, din punctul meu de vedere, toate celelalte forme, indiferent cum vrei tu să le numești. Că este Dumnezeu, că este Universul, că este energie pură, o să-i spunem acea entitate care guvernează, să zicem, tot ceea ce este în jurul nostru. Și atunci, dacă ne dorim să materializăm într-o formă foarte ușoară, apelăm la legea atracției, care pentru mine trebuie să recunosc că este încă un mister. Eu nu am reușit să înțeleg cum reușim să atragem lucrurile doar cerându-le, pentru că îmi și imaginez această entitate care stă undeva și ne veghează de sus și aude o voce. Zice: e din România. Ce zice? Bani și sănătate. Ok, să trimitem bani și sănătate. Sincer, nu mi se pare că așa funcționează lucrurile, dar cred că există un limbaj universal care acoperă practic toate ființele de pe pământul ăsta și toată existența noastră. Și acest limbaj universal la care ne raportăm cu toții are practic 3 elemente. Aceste elemente sunt frecvența, vibrația și timpul. Așa că mi se pare absolut necesar ca în momentul în care ne dorim să materializăm scopurile, visele, obiectivele noastre, să ne raportăm la aceste 3 elemente care fac parte din limbajul universal. Așa că pentru a reuși să materializăm scopurile, visele și obiectivele noastre, am conceput o formulă care include aceste 3 elemente, doar că le include într-o formă care poate fi pusă în practică. Pentru că așa cum este orice concept totul simplu, trebuie să poată fi pus în practică și face referire la persoana ta. Formula este următoarea: scopul vizualizat plus încredere, dorință, intenție, supratimp rezultă scopul materializat. În această formulă, un element important este într-adevăr încrederea sau credința. Pentru că dacă ar fi să luăm elementele de care avem nevoie, încredere, dorință, intenție, pe acestea le putem reduce după aceea la limbajul universal. Pentru că încrederea sau credința reprezintă o vibrație, dorința reprezintă tot o vibrație pentru că este emoție, iar intenția este singura care mobilizează energia și atunci avem frecvența. Practic, prin această formulă vom reuși să integrăm toate elementele limbajului universal pe care acea entitate supremă le va și recunoaște. Pentru că nu
este important ceea ce spunem și mult mai important este ceea ce suntem. Și în momentul în care noi avem dorință, avem încredere și avem intenție, înseamnă că noi suntem aliniați cu scopul pe care urmează să-l materializăm. De aceea cred că această formulă ne poate duce spre materializarea obiectivelor și a viselor noastre. Dar, ca să revin la întrebarea lui Alex, într-adevăr, avem nevoie și de o componentă care să ne producă acea vibrație. Și acea vibrație este dată de credință sau încredere și de dorință. Practic, cu cât putem să punem mai multă vibrație în scopul nostru, cu atât îl ajutăm să se materializeze mai repede. Pentru că, din punctul meu de vedere, nu este foarte important de unde ne luăm această încredere, dacă punem credință religioasă sau punem credință de altfel în această formulă. Important este să generăm emoție. De aceea este foarte important cum te raportezi tu la persoana ta. Felul fiecăruia dintre noi dictează felul în care ne atingem obiectivele pe care ne le setăm. La partea din întrebare care face referire la în ce procent poate să ne ajute această cale spirituală în materializarea scopurilor noastre, sincer cred că fiecare va trebui să-și răspundă singur, pentru că fiecare trebuie să se implice personal și fiecare vine cu aportul lui. Un alt lucru de care Alex vorbește în întrebarea lui este programarea subconștientului, pentru că în momentul în care tu ai încredere că poți să faci ceea ce ți-ai propus, dorință să faci, să ajungi acolo unde ți-ai propus și ai și intenția să faci acțiunile, adică să pui și energie, efort în procesul de care ai nevoie, astfel încât să se materializeze scopul tău, practic îi dai o sarcină creierului tău să te ducă de la scopul tău vizualizat spre materializarea acelui scop. Și într-adevăr, programarea subconștientului este cel mai bun lucru pe care poți să-l faci. Tu, practic, vei scoate creierul de pe modul de funcționare decizie plus voință și îl vei trece pe un pilot automat. În momentul în care el este setat la nivel subconștient să găsească anumite soluții, el va face acest lucru, fără să îți mai transmită zilnic că el face acțiuni către acel scop sau fără să îți mai dea impresia că el muncește pentru tine ca să materializeze acel scop. Este ca și când tu te-ai chinuit, de exemplu, să găsești o rezolvare la o situație foarte mult timp și nu ai reușit. Practic ai dat o sarcină pe care nu a reușit să o facă, dar tu, renunțând, de exemplu, să te mai gândești la poate o perioadă de 2 săptămâni, 3 săptămâni să te mai gândești la acel lucru, la un moment dat, de nicăieri ai primit soluția care te-a chinuit pe tine atât de mult timp. Pentru că tu nu ai găsit conștient răspunsul la ceea ce te-a chinuit, practic creierul tău a rămas să funcționeze în subconștient și să caute în continuare răspuns până când îți va oferi o variantă de răspuns la întrebările pe care tu le-ai avut. Același lucru se întâmplă și cu obiectivele pe care ne le setăm. Dacă suntem convinși că aceea este calea pe care noi vrem să o urmăm, chit că nu găsim poate neapărat în permanență energia necesară sau nu avem poate totdeauna starea mentală potrivită să facem acțiunile astea, acționând în subconștient, creierul va tranșa deciziile și le va împinge spre acțiunile care ne sunt nouă necesare acelui scop, fără ca noi să mai fim implicați cu voință și decizie. Ca și concluzie, indiferent dacă obiectivele tale vor viza partea de sănătate sau se îndreaptă către latura materială, tu vei fi nevoit să urmezi o cale care să te ducă acolo. Vei avea nevoie să implici elementele limbajului universal. Le mai repet încă o dată pentru că vreau să fie cât mai simplu de asimilat. Vibrația care este dată de emoții, frecvența care este dată de energie și timpul ca stăpân absolut al existenței noastre sau a existenței în general, pentru că timpul guvernează practic totul în jurul nostru. Sper că ți-au fost de ajutor aceste informații, iar până data viitoare te rog nu uita să te abonezi la canalul de YouTube Totul Simplu dacă nu ai făcut deja acest lucru. Mulțumesc că ai urmărit până la final acest episod. Dacă ai anumite întrebări, poți să mi le lași într-un comentariu și de asemenea poți să-mi spui părerea ta vis-a-vis de acest subiect.